Doamne, stăm în prezența Ta și Te binecuvântăm că am putut să cântăm lucrul acesta, că venim în a Ta prezență. Am vrea, Doamne, ca să ne primești, Doamne, în părtășia cu Tine specială, deosebită, în care prin cuvântul Tău și prin Duhul Tău cel Sfânt să vorbești inimii noastre. Doamne, am vrea așa de mult ca să ne sfințești prin cuvântul Tău. Am vrea, Doamne, așa de mult ca să ne transformi. Am vrea, Doamne, ca să ne schimbi viața noastră, Doamne, și să ne ajuți, Doamne, ca să ne îndreptăm după cuvântul Tău. Binecuvântă-ne, Doamne, acum când stăm înaintea Ta, la cuvântul Tău. Îndepărtează, Doamne, orice fel de piedică care e pusă înaintea cuvântului Tău. Fie de noi, Doamne, fie de starea noastră, Doamne, în care ne aflăm. Am vrea, Doamne, ca să ne punem, Doamne, la dispoziția Ta și Te rugăm, Domnul nostru și Dumnezeul nostru, vorbește-ne. Pentru că vrem, Doamne, ca să fim schimbați de Tine. Dacă e o opoziție din partea celui rău, Doamne, față de lucrarea pe care Tu vrei să o faci, vreau să-ți mulțumesc că Tu ai câștigat bătălia și biruința este a Ta asupra sufletelor noastre și asupra celui rău. Și de aceea, Doamne, proclam biruința Ta, Doamne Iisuse, prin sângele vărsat la cruce de la Golgota și prin învierea Ta din morți, asupra oricărei împotriviri față de lucrarea pe care Tu, Dumnezeul nostru, vrei să o faci în noi. Te laud și Te binecuvânt, Doamne, și îți mulțumesc. Vorbește, Doamne, că și robii Tăi ascultă. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Cuvântul la care m-am oprit pentru seara asta este în cartea Daniel, capitolul 2. Nu s-a citit tot pasajul pentru că e destul de lungă istorisirea aceasta și vom explica pe măsură ce mergem în cuvântul lui Dumnezeu. Dar am intitulat mesajul Chipul lumii, gândindu-mă la chipul acesta sau imaginea aceasta pe care o are Nebucadnețar în visul lui și chipul Domnului Isus. E o contradicție extraordinară între ceea ce cel rău lucrează în oameni. Voia celui rău pe care el vrea să-și o impregneze în viața oamenilor, chiar în viața copiilor lui Dumnezeu. Și o contradicție foarte mare între planul ăsta al celui rău și chipul Domnului Isus și lucrarea Domnului Isus Hristos. Vreau să vă spun de la început că nimeni nu este scutit de încercare. Nimeni nu este scutit de ispită. Nimeni nu este scutit de lupta spirituală în care trebuie să fim implicați. Nimeni nu este scutit. Dar în toate acestea, Dumnezeu este de partea copiilor Lui. De partea tuturor celor care doresc ajutorul lui Dumnezeu, Dumnezeu este acolo. Dumnezeu lucrează, Dumnezeu dă biruința. Slăvit să fie Domnul! Următorul slide ne arată o imagine închipuită, da, de cineva, a visului pe care l-a avut împăratul ăsta mare al celui mai mare imperiu din vremea aceea, Imperiul Babilonian. Acum, cartea Daniel ne prezintă istoria Imperiului Babilonian, de fapt, istoria poporului Israel care e în robia babiloniană și apoi intră în robia medo-persană și după aceea urmează să fie eliberat poporul și să meargă spre țara promisă și acolo avem cărțile din Vechiul Testament, cartea Neemia și cartea Ezra, care vorbesc despre lucrul acesta. Dar Dumnezeu îi dă un vis împăratului celui mai puternic de pe fața pământului, lui Nebucadnețar. Inima omului acestuia, cum am citit în cuvântul lui Dumnezeu, în explicația lui Daniel, inima omului ăsteia se duce la viitor. Ce o să fie în viitor? Ce o să se întâmple în viitor? Și interesant este că Dumnezeu vorbește nu numai copiilor Lui, dar Dumnezeu vorbește și celor care nu sunt ai Lui. Și îi cercetează și își arată Dumnezeu măreția Lui și slava Lui și puterea Lui și autoritatea pe care o are.
Și dovedește că nu e în mâna omului destinul omului, ci e în mâna lui Dumnezeu. Și că tot ce se întâmplă pe pământul acesta și extrapolăm de la pasajul acesta în univers, tot ce se întâmplă nu numai cu știrea lui Dumnezeu, atenție, dar se întâmplă pentru că Dumnezeu fie îngăduie, fie Dumnezeu planifică și duce lucrurile în direcția în care El voiește. Slăvit să fie Domnul! Trebuie să înțelegem lucrul ăsta. Nu-i după cum vrea omul, e după cum vrea Domnul. Amin? Nu-i după cum vrea cel rău, ci după cum vrea Domnul. Amin? Slăvit să fie Domnul! Și Dumnezeu îi deschide cumva mintea, sufletul, îl pune pe Nebucadnețar în postura să vadă în imaginea acestui chip în visul pe care Dumnezeu îl dă lui Nebucadnețar, să vadă ce o să se întâmple cu Imperiul Babilonian și imperiile care vin după aceea. Și textul imediat are o explicație, sau textul are o explicație imediată. Și explicația imediată este că capul e Imperiul Babilonian, e Nebucadnețar. După Imperiul acesta, în imaginea aceea a pieptului și a armelor, care sunt din silver, din argint, da? Este imaginea Imperiului care vine după el, după Imperiul Babilonian, cel care cucerește chiar în timpul lui Daniel, că Daniel e acolo, în Imperiu, cucerește Imperiul Babilonian și anume Imperiul Medo-Persan. Și știm din Scriptură despre Cir, Darius, Persanul, care au fost prietenul lui Daniel. Și cum Dumnezeu a făcut în așa fel încât la conducerea Imperiului Babilonian și apoi Medo-Persan, primii 4 oameni mari ai Imperiului să fie Daniel și cei 3 prieteni ai lui, evrei, copiii lui Dumnezeu. Extraordinar lucrează Dumnezeu. Când Dumnezeu lucrează cu cineva, zice Scriptura că îi face, când îi place Domnului căile cuiva, zice, îi face prieteni, ce zice? Chiar pe dușmanii lui, chiar pe vrăjmașii lui. Da? Slăvit să fie Domnul! A influențat Dumnezeu istoria pământului, că cele mai mari imperii au avut un împărat păgân și sub împăratul ăsta păgân, deasupra împăratului păgân e Dumnezeu și cel care conduce imperiile acestea și care se folosește de acestea ca să lucreze în poporul lui și apoi în toată lumea e Dumnezeu, prin oamenii lui, prin copiii lui. Slăvit să fie Domnul! În imaginea aceasta a mijlocului care este încins cu bronz sau cu aramă, cum avem noi traducerea în limba română, sau cu cupru, de fapt e cuvântul cel mai din original, este imperiul care urmează după aceea, și anume e imperiul grecesc, macedonean. Îl știm pe Alexandru Macedon, care a venit și a cucerit după aceea aproape 3 sferturi din omenire, în doar câțiva ani de domnie cât a avut, că a murit tânăr la 30 și ceva de ani. Omul ăsta, un geniu militar, îi dă Dumnezeu putere, autoritate și cucerește. Dar ce interesant este că după ce vreme de câțiva ani este în cucerirea aproape întreaga omenire, întregului pământ, moare de tânăr și imperiul lui se destramă, generalii lui se luptă pentru imperiu și avem următorul imperiu. Din imaginea aceasta, din visul lui Nebucadnețar, urmează Imperiul Roman. Da? Este imperiul acesta care la un moment dat a fost împărțit în 2 și avem Imperiul Roman de răsărit și Imperiul Roman. La ce vreau să ajung? Imaginea aceasta îi prezintă lui Nebucadnețar că Dumnezeu este Cel care dictează ce o să se întâmple. Că nu-i după cum vrea Nebucadnețar, nu-i după cum vor fiii lui, ci după cum hotărăște Dumnezeu. Că Dumnezeu este Cel care ridică pe om și Dumnezeu este Cel care îl coboară pe om. Dacă hotărăște să facă lucrul acesta, slăvit să fie Domnul. E hotărârea Lui, e drept, e sfânt în toate căile Lui Dumnezeu. Dar ce îmi place din imaginea aceasta
că la sfârșitul imaginii acesteia, la toate imperiile astea extraordinare reprezentate în imaginea pe care o vede Nebucanețar, e piatra aceea care se desprinde fără ajutorul vreunei mâini omenești, zice. Și îmi place sublinierea, fără ajutorul vreunei mâini omenești. Imperiile astea au fost clădite de mâini omenești. Orice clădire, orice lucrare făcută de mână omenească, dăinuie cât dăinuie omul. Întrebare, cât dăinuie omul? Ziceți-mi. Ce zice Scriptura? Păi 70 de ani, pentru cei mai tari, 80 de ani. Așa-i? Sunt unii care depășesc, îi au har din partea Domnului extraordinar. Dar cât dăinuie omul? Biblia zice că omul nu e decât o suflare și se dovedește peste sute și sute de ani și sute de ani care se scurg peste omenire că omul nu e decât o suflare și ce face omul dăinuie cât dăinuie omul și după aia se dărâmă. Dar ceea ce face Dumnezeu, piatra aceea desprinsă din vârful muntelui care vine și e mică piatra aceea, dar se rostogolește, lovește peste picioarele chipului pe care îl vede Nebucanețar. Cu alte cuvinte, la toată construcția pe care o face cel rău, încercând să dirigeze sau să țină în control lumea și să influențeze lumea și să țină lumea aproape de el și sub domnia lui, vine piatra aceea desprinsă cu ajutorul lui Dumnezeu. Este Domnul Iisus Hristos, piatra din capul unghiului clădirii. Da? El este piatra lepădată de zidar, dar aleasă și sfântă și scumpă înaintea lui Dumnezeu, spune Apostolul Petru. Și vine Domnul Iisus Hristos, trimis de Dumnezeu Tatăl și în ascultare de Tatăl vine și nimicește toată lucrarea celui rău. De aceea, visul lui Nebucanețar, nu știu unde să arăt, eu nu știu unde vă uitați, da? Visul lui Nebucanețar arată în amândouă părțile, da? Visul lui Nebucanețar are o semnificație dincolo de istorie, ce are să se întâmple, și vedem în istorie, uitându-ne noi în trecut, că s-a întâmplat exact așa cum Dumnezeu prezisese prin Daniel. Semnificația știți care este? Semnificația este că cel rău încearcă să țină în robie și să-și construiască împărăția lui, ținându-i pe oameni în robia păcatului, a murdăriei, a neascultării de Dumnezeu și în felul ăsta să se opună lucrării pe care Dumnezeu vrea să o facă. Dar în momentul în care Dumnezeu și-a ales un popor ca să fie al lui, și asta alegerea a fost făcută în Avraam și-a mers înainte cu planul lui, Dumnezeu avea în vedere ca el să aibă un popor din toate neamurile, din toate semințiile, care să fie răscumpărații lui și prin care biserica lui să-și ducă planul de nimicire a lucrării celui rău, smulgând pe oameni din păcat, din robie spirituală, dărâmând tot chipul lumii acesteia prin lucrarea Bisericii Domnului Iisus Hristos. Asta e semnificația. Asta e partea cea mai frumoasă a visului pe care îl are Nebucanețar, pentru că ne include pe fiecare dintre noi. Chipul lumii versus chipul Domnului Iisus. Următorul slide, dacă se poate. Chipul din visul lui Nebucanețar descoperă metodele de înșelare ale diavolului prin care ține lumea în robia păcatului. Să știți, aici avem câteva secrete, uitându-ne la chipul acesta și le-am descoperit săptămâna asta și m-am bucurat de cuvântul ăsta lui Dumnezeu, uitându-ne la chipul ăsta și la imaginea lumii și a lucrării celui rău, punând lumea împreună și ținându-i robii în păcat. Dumnezeu, dacă vreți, dă la o parte cortina și ne arată mijloacele prin care cel rău caută să-și construiască lucrarea lui și împărăția lui și să-i țină pe oameni în felul acesta, în înșelare. Primul lucru pe care îl vedem la imaginea aceasta este că capul imaginii este de aur, dar dincolo, înainte să vezi capul de aur și toate celelalte elemente, vezi că chipul acesta, zice cuvântul Domnului, era foarte mare.
Când te duci să vizitezi un oraș din altă țară, te impresionează nu clădirile mici, ci te impresionează clădirile mari. Când am venit în Irlanda în 2005, în decembrie, și am început să mă plimb pe străzi, zic, mă, ce țară e asta? Eu așa mă gândeam. S-a schimbat Irlanda și Dublinul și orașele mari s-au schimbat în arhitectură de atunci, nu foarte mult, dar s-au schimbat. Dar mă gândeam, oamenii ăștia nu știu să construiască blocuri din alea cu 10 etaje, cum avem în România. Era ceva special. Acum le vedem construindu-se și cartierele noi au fiecare blocuri cu apartamente, dar atunci nu erau. Dacă cei care sunteți de mult timp în Irlanda, vă aduceți aminte. Am intrat în bancă și am zis, măi, dar ce sunt? Ce case? Arăta ca o casă de la țară din România. Deci era ceva, când intri într-o localitate, te aștepți să vezi ceva glorios, maestos. E bine, imaginea aceasta pe care Dumnezeu o descoperă lui Nebucanețar despre lucrarea celui rău, atenție, că e vorba de imperiile pe care cel rău caută să le construiască, să-și arate puterea și prin care să-i țină pe oameni legați. Imaginea aceasta îi impresionează prin mărime, prin grandoare, prin putere. E imens chipul ăla. Ca urmare a imaginii acesteia, vedem mai încolo, dacă citim în cartea Daniel, că Nebucanețar își construiește el un chip la care să se închine oamenii. Nu învață nimic din descoperirea aceasta. Nu înțelege că atunci când el se înalță, vine Domnul și rostogolește totul și sfărâmă totul. Și chiar s-a întâmplat lucrul acesta. Timp de 7 ani, Nebucanețar ajunge să fie smerit de Dumnezeu. Dar cel rău are metoda aceasta de a înșela pe oameni și de a-i ține în păcat. Și metoda este să dea impresia că ceea ce el oferă prin lume, prin toate ofertele lumii, că ceea ce oferă el e de o deosebită importanță. Că e așa de important, că e așa de măreț, încât dacă nu te duci în direcția aceea, tu pierzi enorm. Și ispitele din partea celor rău în direcția aceasta lucrează la ego-ul nostru, lucrează la mândria noastră, la dorința fiecărui om de a deveni și el cineva, de a fi cumva văzut cumva mai mare, mai tare, mai puternic în ochii celorlalți. În momentul în care omul se înalță pe sine, îl scoate pe Dumnezeu în afara vieții lui. Ascultam un short din asta, nu știu cum să-i spun, un reel din asta de mesaj săptămâna aceasta, n-am ascultat tot mesajul, că nu l-am găsit, de-al fratelui Marius Cruceru și spunea în felul următor: în momentul în care omul începe să se mândrească, mi-a plăcut extraordinar. Spunea fratele, el intră într-o luptă inechitabilă cu Dumnezeu. De ce inechitabilă? Cu omul care se crede mare și tare și începe să se mândrească, să se laude, să se bazeze pe forțele lui. În momentul acela Dumnezeu, nu omul, Dumnezeu îi stă împotrivă. Și când Dumnezeu stă împotriva omului, omul ajunge în final să înțeleagă că nu-i decât praf, pulbere, țărână, o suflare. Cuvântul Domnului spune, Dumnezeu stă împotriva celor mândri. Și cuvântul, știți cum e în engleză? God resists the proud. Și știți care e cuvântul original? E ca și cum s-a pus pe loc și nu pleacă de acolo până când cel din față nu înțelege cine este în fața lui. Nu se dă Domnul la o parte. El să pune stana de piatră în fața celor care se mândresc și nimicește cu suflarea gurii lui orice om care se ridică mai presus. Dar zice, Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar celor smeriți le dă har. Slăvit să fie Domnul! Nu mai citim pasajele, vă rog să le citiți acasă. În legăturile noastre, spune Apostolul Petru, noi trebuie să fim împodobiți cu smerenie. Modul în care Dumnezeu dă la o parte, dacă vreți, sau dărâmă lucrarea celui rău și modul în care Dumnezeu contracarează
este că imaginea Domnului Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu întrupat, când a venit pe pământul acesta, nu se deosebea cu nimic față de celorlalți oameni. Cuvântul Domnului spune că te uitai la Domnul Iisus Hristos și ziceai că e un om. La înfățișare a fost găsit, zice, ca un om. Nu avea aureolă deasupra, n-avea cunună pe cap, nici măcar haina pe care o avea pe el nu era ceva extraordinar de special, nu era nici măcar ca haina preoților din vremea aceea care își făceau ciucuri, care colorau și așa mai departe, ca să iasă în evidență, să fie văzuți. Nu! Ci Domnul câștigă biruința asupra uneltirilor celui rău, care vrea să-i țină pe oameni legați în imperiul său păcătos, prin smerenia Domnului Isus. Vei câștiga aceeași biruință. Îți vei însuși, de fapt, mai bine spus, teologic, ăsta e adevărul, îți vei însuși biruința Domnului Isus asupra tuturor lucrărilor celui rău în momentul în care te smerești înaintea Domnului. Pentru că dacă vrei har, dacă vrei ca Domnul să spună mâna în cap și să te binecuvânteze, da, expresia românească, ți-a pus Dumnezeu mâna în cap, te-a binecuvântat. Dacă vrei să facă lucrul ăsta, trebuie să te smerești, trebuie să mă smeresc. Pentru că în momentul în care noi ne smerim, atunci Dumnezeu ne ia din locul ăla, din pulbere, de unde toți se uită la noi și ne desconsideră, ne disprețuiesc. Spun că suntem așa cum suntem și Domnul întinde mâna și ne ridică. Și El ne poartă, cum o purta samariteanul milostiv pe cel care a fost căzut între tâlhari. El îngrijește de noi, El ne unge rana, El ne dă vindecare, El ne dă tot ceea ce avem nevoie. De ce? Pentru că noi am înțeles cine suntem. Împreună cu El suntem fiii Lui. Fără El suntem nimic. Și când spun, Doamne, fără Tine sunt nimic, vino la mine și ai milă de mine. Atunci Domnul distruge toată lucrarea celui rău și eu mă separ de chipul lumii pe care cel rău vrea să-l construiască. Al doilea lucru, în ce privește chipul lumii și modul în care cel rău caută să țină lumea în robia păcatului, care e metoda pe care o face, pe care o folosește? El atrage prin ceea ce oferă sau dă iluzie, de fapt, că îți oferă ceva foarte valoros. De aceea capul e de aur și pieptul este de argint. Eu sunt convins că când se uitau oamenii, nu vedeau prima dată fierul și lutul care erau la picioare, ci se uitau sus la strălucirea aceea extraordinară care izbea ochii dintr-o dată. Și își dădeau seama, da, Nebucadnețar, despre el este vorba, și-o dat seama că e ceva de valoare acolo extraordinar. Cel rău îi ține pe oameni în împărăția lui prin ofertele pe care le dă și îi minte și îi înșeală zicând, asta e de valoare. Asta e de valoare. Și ispitele acestea, am zis aici, lucrează la dorința de înavuțire, la dragostea de bani, la plăcerile lumești, la lucrurile pe care cel rău ți le prezintă, așa cum diavolul le-a prezentat Evei fructul din pomul cunoștinței binelui și răului, că ea a văzut, zice cuvântul, femeia a văzut că pomul era plăcut la privit și de dorit ca să deschidă cuiva mintea, adică ofertele amândouă au fost acolo. Era și strălucitor, împachetat bine, arăta frumos, dar în același timp și promisiunea diavolului parcă s-ar fi împlinit acolo. Și așa face cel rău. El își prezintă ofertele lui așa de frumos și zice, ceea ce îți dau eu e așa de valoare, încât n-ai voie să pierzi lucrurile astea. Și din cauza asta, sunt o mulțime de oameni care aleg toată viața să trăiască fără Dumnezeu. Pentru că ei știu că dacă vin la Dumnezeu, atunci dragostea de bani ajunge să fie considerată, ziceți voi, rădăcina tuturor relelor. Și atunci, dacă dragostea de bani este rădăcina tuturor relelor, atunci copilul lui Dumnezeu, sau dacă cineva vine la Domnul Iisus Hristos, el nu mai pune preț pe bani, pentru că e rădăcina relelor și tu nu vrei rele.
Nu vrei să încolțească din răutate în tine, în casa ta. Și atunci nu mai pui preț pe bani. Dacă nu mai pui preț pe bani, înseamnă că nici nu mai te dai peste cap ca să. Și aici umpleți voi. Că sunt o grămadă de casă care urmează, după care ne atrage cel rău ca să ne includă în chipul lumii. Ăsta e chipul lumii, chipul împărăției lui. În același timp, cel rău prezintă așa de frumos, nu știu, distracțiile, da? Lumea, ofertele care țin de, măi, dar tu nu te duci la o petrecere, la un pub, n-ai intrat odată în viața ta, dar cu prietenii de la școală, de ce nu te duci și acolo, dar cu ăștia de la muncă? Și cine știe câte invitații din acestea pe care le face cel rău, pe care le prezintă așa de frumos. Eu v-am mai spus lucrul ăsta la, nu știu câți ani aveam atunci, 14 ani, cât aveam. Am intrat în discotecă, am zis, hai să văd cum e în discotecă, că am crescut în biserică. Zic, hai să intru în discotecă, să văd ce e acolo. Ți tu povestesc ăștia că e acolo în discotecă. Și am intrat în discotecă, era întuneric, cu flash-uri de lumină și muzică de bubuială din aia, care nu eram deloc obișnuit, fum, țigară. Am stat 10 minute, m-am tulburat extraordinar de mult și am zis, aici nu-i de mine, afară. Eu am avut har, frați și surori. Am avut har. Știți din ce cauză? Că Dumnezeu a fost Cel care mi-a arătat partea urâtă. Dar diavolul așa știe să-și prezinte oferta lui și să-i țină pe oameni gândindu-se că dacă vin la Domnul Iisus Hristos, ei pierd toate bucuriile vieții. Păi dar cum? Eu nu o să nu mai distrez dacă mă întorc la Domnul, dacă mă pocăiesc. Apoi, cel rău când îi ține pe oameni prinși în împărăția lui și îi contopește cu chipul lumii, le dă iluzie că îi protejează. Că dacă ei fac ce spune el, ei sunt protejați, ei sunt bine. Interesant este cum oamenii aleargă mai repede la oameni decât la Dumnezeu pentru protecție. E extraordinar lucrul ăsta. Cuprul acesta, sau aram, cum avem noi tradus în limba română, dar e vorba de cupru acolo, cuprul acesta care acoperea partea de mijloc, da? Și care încingea armura din visul lui Nebucadnețar. Cuprul este un metal foarte moale. Cei care ați lucrat și lucrați în construcții, știți lucrul ăsta. Acasă, dacă aveți țevi de cupru pentru sistemul de încălzire, știți că dacă vă duceți pe lângă el și nu sunteți atenți și călcați pe el, s-ar putea să faceți daună, da? De ce? Pentru că cuprul e un metal foarte, foarte moale, foarte maleabil. Imediat cum l-ai lovit, imediat se deformează. Nu oferă absolut deloc niciun fel de protecție. Dar asta e iluzia pe care o dă cel rău tuturor ofertelor pe care ne le aduce. Dacă tu stai cu mine, atunci va fi bine de tine. Tu vei fi protejat. În tinerețe, am zis aici, ești tânăr, poți să faci tot ce vrei. Asta e iluzia. Asta e iluzia. Măi, sunt tânăr, am toată viața înainte. Oare? Bun, ai toată viața înainte, dar oare cât o fi viața asta pe care o ai înainte? Dar impresia tânărului este că el poate să poarte toată lumea în umerii lui și să ducă în față. Toți am fost așa. Da? Ați fost așa ca mine? Sau nu mai eu gândeam așa, că le pot face pe toate, că mă duc înainte. Da? La maturitate, după ce te lovești cu capul de una, de alta, te mai pleci un pic și zici, măi, prinzi ceva înțelepciune și zici, acum, măcar dacă mie nu mi-am făcut cum trebuie, măcar pentru ăștia să am grijă și să le ofer lor protecție. Și te dai peste cap ca să-i protejezi pe ceilalți. Și aici iarăși se leagă cu ce a fost înainte, și anume ideea aceasta de înavuțire, de a strânge, de a acumula, de a strânge pe pământ, ghilimele de rigoare, bogății. Și dacă pentru unul bogăție înseamnă că poți să-i lași copilului sau celor care vin după tine
familiei cine știe ce brumă de savings, da? De bani pe care îi strâns într-un depozit în acesta de economii, pentru alții o fi mașina la care muncești și plătești rate nu știu cât, sau casa, sau mai departe, cine știe, poate să fie. Dar e o iluzie că toate acestea vor proteja pe ceilalți. Pentru că tot ce ține de pământul acesta nu are niciun fel de valoare dacă nu este inclus sau folosit la ceva care ține de veșnicie. Da? Repet, tot ce ține de pământul acesta pe care noi îl strângem nu are niciun fel de valoare sau capătă valoare doar în momentul în care lucrul acela îl folosim pentru veșnicie. Cu alte cuvinte, ai o mașină, frate și soră. Bun, slăvit să fie Domnul, te duci la muncă cu ea, e bun. Dar faci ceva cu mașina aia pentru Domnul? Îi dai o valoare veșnică? Înțelegeți? Din ceea ce Dumnezeu lucrează cu tine și lucrează în tine, investește în ceea ce duce spre împărăția lui Dumnezeu. Investește din timpul tău, investește din energia ta, cu alte cuvinte, sănătate. Nu se duce sănătatea dacă tu te ostenești pe câmpul Domnului. Sănătatea se duce altfel, în stres, în frică, în îngrijorări, acolo se duce sănătatea și dispare. Dar când tu te ocupi de lucrul Domnului, te zidești cu Domnul, n-ai cum. Protecția nu ți-o dă ceea ce strângi, protecția ți-o dă doar Domnul. Doar Domnul. Și atunci tu trebuie să te aliniezi cu El. De aceea chipul lumii este extraordinar de înșelător. Ce poate să facă cuprul ăla la o armură pentru un război? Nu face nimic. Nu face nimic. Sunt doar iluzii. Și am pus aici doar 2 versete din Psalmul 127. Dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Da? Dacă nu păzește Domnul o cetate, degeaba veghează cel ce o păzește. Degeaba vă sculați de dimineață și vă culcați târziu ca să mâncați o pâine câștigată cu durere. De ce? Ce-mi place partea asta ultimă? Extraordinar. Căci prea iubiților lui, El le dă pâine ca în somn. Nu neapărat că trebuie să dormi tot timpul și să nu faci nimic. Da? Nu despre asta e vorba aici. Ci ideea este că pentru copiii Domnului, pe lângă ceea ce ei fac, care ține de viața pe pământul ăsta, să muncești și cu trudă să-ți câștigi pâinea, rămâne valabil lucrul acesta, totuși Domnul, Tatăl tău ceresc, se îngrijește de tine. Pâinea cea de toate zilele, El ți-o dă. Dar atenție, frate și soră, Domnul Iisus, eu am predicat din seria din rugăciunea, da? Tatăl nostru, Domnul Iisus, pâinea vieții, ți se dăruiește în fiecare zi. Îți este dăruit în fiecare zi. Așa că alimentează și trupul, alimentează și sufletul și primește chipul Domnului Iisus. Nu te afilia chipului lumii. E o iluzie protecția pe care o dă lumea, avuțiile, oamenii care se încred în avuțiile lor. E o iluzie extraordinară. Nici cei mai mari bogați oameni ai lumii n-au putut să învingă boala, suferința și moartea. Niciunul din ei. Și unii oameni mari, cu atâtea avuții, au plecat în modul cel mai ironic, cel mai stupid posibil de pe pământul ăsta, înșelați de diavolul care își construiește imperiul și care caută să care cât mai mulți oameni în iad împreună cu el. Chipul lumii versus chipul Domnului Iisus. Ultima idee pe care o văd în imaginea aceasta din visul lui Nebucadnețar, în fierul acela, picioarele, da, care și tălpile picioarelor și degetele, parte de lut și parte de fier, care niciodată nu pot să fie împreună. Modul în care diavolul ispitește pe oameni și îi ține conform chipului lumii și îi ține în păcat și în robie, este ispita aceasta să te conformezi. Să te conformezi. Ce înseamnă asta? Să nu fii chiar așa de diferit față de celălalt. Că bate la ochi. Să nu-i spun, că dacă îi spun oricum n-ascultă. Ce să-i spun? Să nu-i atrag atenția. Ba din contra,
din când în când să mai fac și eu din lucrurile pe care le fac ei, ca să nu creadă că-s chiar așa de diferit de ei sau că mă cred cine știe cine. Era un frate odată care la locul de muncă îl batjocoreau colegii și spuneau: măi, dar noi când stăm în pauză și bem câte un pahar cu vin, tu niciodată nu bei în pahar. Dar ce, Dumnezeu ți interzice să bei? Nu mi interzice să beau. Dar în fiecare zi, ispite. La un moment dat, fratele cedează și zice: măi, uite, doar pentru voi, eu nu beau de felul meu, dar doar pentru voi, uite, stau cu voi și beau un pahar de vin. După aceea, au întors, da? Și-au schimbat și-au spus: și tu ești ca noi, ai băut cu noi. Ispita de a te conforma chipului veacului acestuia, de a amesteca lucrurile, de a le pune împreună. Amestecarea întunericului cu lumina. Cuvântul Domnului spune: măi, frate și soră, dacă lumina care zici că e în tine, ghilimele de goare pun eu acolo, care zici, că nu zice, da? Dar lumina care este în tine e întuneric. Cât de mare e întunericul ăla? Și sunt o grămadă de oameni din lume care pot să se uite la colegii lor de muncă și să spună: păi ăsta e pocăit? Nu spune de asta. De ce? Pentru că oamenii ăștia s-au conformat chipului lumii. Oamenii ăștia au amestecat lucrurile. Au trăit o viață dublă. N-au fost sfinți și fără prihană pentru Domnul, cu Domnul. Ci au amestecat lucrurile. Nu se poate dragoste de Dumnezeu și dragoste de lume. Nu se poate, e imposibil. Nu se poate dragoste de Domnul și dragoste de bani. Nu se poate. Ori iubești pe unul și urăști pe celălalt, ori urăști pe unul și iubești pe celălalt. Sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. Nu se poate să vorbești cuvântul Domnului colegilor și să participi cu ei la locul de muncă, la discuțiile lor lumești, la glumele proaste, la bancurile pe care le spun, să râzi și tu la lucrurile pe care le spun ei, cu toate că știi că sunt între ele. Nu se pot uni lucrurile astea împreună, frați și surori, nu se pot uni. Nu se pot. Și cine crede că poate să se unească în felul ăsta, se conformează și ajunge să fie o imagine a chipului lumii. Pentru că așa e lumea. Și în ziua de astăzi, frați și surori, se vede cel mai mult în zilele noastre imaginea aceasta a lutului care e împletit cu fierul. A lucrurilor care nu mai sunt nici una, nici cealaltă. Și sistemul în care noi trăim de viață, sistemul politic, gândirea lumii în ziua de astăzi, nu mai face niciun fel de diferență între ceea ce e alb și negru, între ceea ce este lumină și întuneric. Ci fiecare are adevărul lui, fiecare poate să gândească ce vrea și poate să aibă dreptate și trebuie să-i dai dreptate. Ăsta e sistemul în care noi trăim. E un sistem drăcesc. E împărăția celui rău construită care îi ține pe oameni într-o stare de înșelare continuă. Apostolul Pavel în Roman 12 zice: să nu vă conformați, să nu fiți la fel cu chipul veacului acestuia. Adică ce vezi la lume, să nu cauți ca să iei din ceea ce e acolo, să te asemeni un pic cu ei, ci să vă transformați, și cuvântul este metamorfozo, să te schimbi complet prin înnoirea minții tale. Zice, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Vezi că înainte ca să deosebești voia lui Dumnezeu, tu trebuie să iei decizia ca să nu te conformezi. E o decizie. Știți că nu s-ar fi vorbit în ziua de astăzi, am amintit și data trecută, de cei 3 prieteni al lui Daniel în cuptorul cu foc, care au stat în picioare pe lângă miile de oameni care s-au pus cu fața la pământ înaintea chipului Nebucanețar. Nu s-ar fi vorbit dacă oamenii ăștia n-ar fi luat hotărârea: noi nu ne plecăm. Noi nu suntem ca ceilalți. Zicea cineva odată, puteau să facă că să pleacă și să leagă la șireturi. Nu știu dacă aveau șireturi. Poate în ziua de astăzi unii dintre copiii Domnului ar face gestul ăsta, gândindu-se: eu totuși nu m-am închinat, eu doar m-am prefăcut. Nu merge așa. Nu te
conforma. Când te-ai conformat, ai unit nelegiuirea cu adevărul. Când faci lucrul ăsta, deja te-ai potrivit, ești parte din chipul lumii. Nu merge așa. Și imaginea asta pe care Domnul i-o dă lui Nebucanețar și pe care noi o avem în Scriptură prin cartea Daniel, este imaginea a modului în care cel rău ține oamenii în robie. Acum, care este chipul și care este oferta Domnului Isus? Îmi place extraordinar, slăvit să fie Domnul. E așa de frumos când te uiți în cuvântul lui Dumnezeu la Isaia 53. Te uiți la Domnul Isus Hristos și nu vezi acolo nimic grandoare. Nu-L vezi să se laude cu nimic. Cuvintele pe care le spune, toate sunt cuvintele care le primește de la Tatăl. Lucrările pe care le face, zice, lucrările astea nu sunt ale mele. Nu se înalță pe sine deloc. Și merită toată slava și cinstea Domnul nostru. Dar El zice, lucrările astea care le fac sunt ale Tatălui meu. Înțelegeți, frați și surori? Și noi ne lăudăm cu ce? Cu ce? Nu ale chipul lumii, chipul Domnului, Domnul Iisus Hristos. Pentru că s-a smerit și s-a făcut ascultător de Tatăl. Până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea Dumnezeu ce-a făcut? Pe cel ce se smerește, ce se întâmplă? Domnul îl înalță, l-a înălțat nespus de mult și îl pune deasupra celui rău, deasupra tuturor căpetenilor celui rău și calcă pe moarte și nimicește păcatul și toți cei care îl urmează și îi urmează exemplul. Primesc chipul Domnului Isus. Copilașii mei, zice cuvântul Domnului, față de care până în ziua de astăzi simt durerile nașterii, până când va lua Hristos chip în voi. Observați care e dorința Domnului? Ca Iisus Hristos, chipul Lui, să fie impregnat peste tine. Dar tu să nu te mai vezi, ci ceea ce se vede în tine, pe tine, să fie chipul Domnului Iisus. Total diferit chipul Domnului, așa-i? Biserica Domnului Iisus față de lume. E o diferență ca de la cer la pământ, invers, ca de la pământ la cer. Da? De la oameni la Biserica Domnului Iisus. Dar în Apocalipsa, capitolul 2, vreau să citim versetele acestea, dacă se pot afișa. Apocalipsa 2, de la versetul 13 în continuare, vedem chipul Domnului Iisus. Știți, Domnul Iisus nu a rămas. El a fost smerit, s-a smerit, a ascultat de Tatăl, ne-a dăruit, a completat și a terminat lucrarea de mântuire pentru noi și Dumnezeu, zice, l-a înălțat de spus de mult. Și locul în care l-a pus este în slavă, e în glorie, e la dreapta Tatălui, în slavă și în glorie. Acolo e Domnul Iisus. Și cum arată Domnul Iisus acolo, la dreapta Tatălui? Ia uitați-vă, cuvântul Domnului, Apocalipsa, capitolul 2, versetul 13. În mijlocul celor 7 sfeșnice, zice, am văzut pe cineva care semăna cu Fiul omului. Ioan, care scrie, știe cum arăta Fiul omului. Îl știe pe Domnul Iisus. Da? Îmbrăcat, zice, cu o haină lungă până la picioare și încins la piept cu un brâu de aur. Capul și părul Domnului Iisus sunt albe ca lână albă, ca zăpada, ochii lui ca para focului, picioarele lui ca rama aprinsă și arsă într-un cuptor. Observați, nimic fals aici, interesant. Îmi place că aici nu zice, observați cum am citit că capul ca lână albă, ca zăpadă, ochii lui ca para focului, chipul lumii care e distrus de lucrarea Domnului Iisus Hristos, conține lucrurile acestea care sunt de valoare în ochii oamenilor, dar toate acestea n-au niciun fel de valoare la testul lucrării lui Dumnezeu și Dumnezeu le distruge pe toate. Dar chipul Domnului Iisus Hristos este așa de glorios, așa de frumos, ochii lui ca para focului, picioarele lui ca rama aprinsă și arsă într-un cuptor, glasul lui ca vuietul unor ape mari, în mâna dreaptă ținea 7 stele, din gura lui ieșea o sabie ascuțită cu 2 tăișuri, ăsta e cuvântul lui Dumnezeu, și fața lui ca soarele când strălucește în toată puterea lui. Când Petru, Iacov și Ioan
îți luați de Domnul Iisus Hristos pe munte și acolo este schimbarea la fața Domnului Iisus. Oamenii aceștia, ucenicii Domnului Iisus Hristos, rămân surprinși de slava și gloria pe care pot să o vadă. Dar Ioan, în pasajul acesta, spune cuvântul Domnului în versetul 17, când l-am văzut în toată gloria și slava care îl caracterizează, când a văzut chipul Domnului Iisus, am căzut la picioarele Lui ca mort. Observați? Când ucenicii l-au văzut pe Domnul Iisus pe muntele schimbării la față, ei au văzut o parte din slava Lui, cât puteau să sufere. Dar Ioan are vedenia aceasta și aici cuvântul Domnului spune, când îl vede în felul ăsta, în slavă, în glorie, pe Domnul Iisus Hristos, cade la picioarele Lui ca mort. El și-a pus mâna dreaptă peste mine. Continuăm în Apocalipsa 2:17. Și i-a zis, nu te teme, cine nu se conformează chipului veacului acestuia, chipului lumii, și trăiește cu Domnul în fiecare zi, și ia chipul Domnului și trăiește cum a trăit Domnul Iisus Hristos, își dorește tot timpul sfințirea, tot timpul să asculte de Domnul, tot timpul să fie pe urma pașilor Domnului Iisus Hristos. Cine își dorește chipul Domnului Iisus Hristos, știți ce se întâmplă? Domnul zice, nu te teme. Eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă, cel viu. Am fost mort și iată că eu sunt viu în vecii vecilor. Eu țin cheile morții și ale locuinței morților. Scrie lucrurile pe care le-ai văzut, lucrurile care sunt și cele care au să fie după ele. Iarăși același Domn care ține istoria în mâna Lui. Taina celor 7 stele, Apocalipsa 1:20, pe care le-ai văzut în mâna dreapta mea, și a celor 7 sfeșnice de aur. Ce ține Domnul în mâna Lui? Cele 7 stele sunt îngerii celor 7 biserici, respectiv păstorii bisericilor sau priveghetorilor bisericilor. Ăsta e înțelesul. Și apoi, cele 7 stele sunt îngerii celor 7 biserici și cele 7 sfeșnice sunt 7 biserici. Ce ține Domnul slăvit, Domnul biruitor în slavă și în glorie în mâna Lui? Ce ține? Biserica Domnului Iisus. Ce rost are să iau din chipul lumii și să mă duc acolo? Când Domnul zice, ia chipul meu, eu te țin, eu te port, tu ieși împreună cu mine. Daniel, când vorbește și îi descoperă lui Nebucanețar tălmăcirea, spune versetul 34, tu te uitai la chipul acesta și s-a deslipit o piatră fără ajutorul vreunei mâini. A izbit picioarele de fier și de lut ale chipului și le-a făcut bucăți. Atunci fierul, lutul, arama, argintul și aurul, toate lucrurile care oamenii le consideră valori, s-au sfărâmat împreună și s-au făcut ca pleava din arie vara. Le-a luat vântul și nici urmă nu s-a mai găsit din ele. Interesant că metalele astea grele sunt sfărâmate în așa fel încât sunt luate de vânt. Da? Dar piatra care sfărâmase chipul, și asta e lucrarea Domnului Iisus Hristos, lucrarea Bisericii Domnului Iisus Hristos, a Lui prin biserică, s-a făcut, zice, piatra aceasta un munte mare și a umplut tot pământul, slăvit să fie Domnul. Nu a putut să stea cel rău în calea lucrării împărăției lui Dumnezeu, a Evangheliei Domnului Iisus Hristos niciodată. Nu va putea nici în ziua de astăzi. De ce? Pentru că asta este destinul bisericii și a lucrării lui Dumnezeu. Biserica va crește, biserica va aduce rod pentru împărăția lui Dumnezeu, cuvântul va schimba vieți, Duhul Sfânt va aduce neprihănirea, va înnoi pe oameni. E lucrarea lui Dumnezeu. Și lucrarea aceasta ce face? Crește exponențial și umple tot pământul. Dar în vremea, zice, acestor împărați, a împărăților pe care le clădește cel rău, Dumnezeul cerurilor, va ridica o împărăție, slăvit să fie Domnul, că El a făcut și continuă să facă lucrul acesta, care nu va fi nimicită niciodată. Ce zice Domnul Iisus?
lui Petru, tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea și porțile locuinței morților nu o vor putea birui. Ce zice aici cuvântul Domnului? Împărăția pe care Domnul o face, Dumnezeul cerurilor, împărăția aceasta, zice, nu va fi nimicită niciodată, slăvit să fie Domnul. Și care zice, nu va trece sub stăpânirea unui alt popor, ea va sfărâma și va nimici toate acele împărății și ea însăși va dăinui veșnic. Biserica, frați și surori, este organismul, dacă vreți, împărăția lui Dumnezeu prin care Domnul nimicește în ziua de astăzi, prin lucrarea, viața bisericii, lucrarea celui rău. Prin biserică. Taina împărăției lui Dumnezeu este descoperită astăzi prin biserică. Și când Dumnezeu vorbește, pământul se cutremură de groază, oamenii se smeresc și unii din cei care se smeresc așa cum trebuiește, se întorc la Domnul și împărăția Domnului crește, crește, crește. Până când vine ziua, când vom trece din dimensiunea asta pământească și vom fi răpiți la strigarea și la glasul Domnului Iisus Hristos și vom merge în împărăția lui Dumnezeu și vom fi pentru totdeauna cu Domnul nostru. Dar e o singură condiție. Nu ne potrivim chipului lumii acesteia sau veacului acestuia. Lasă toate ofertele deoparte, tu mergi cu Domnul. Ia chipul Domnului Iisus. Și după aceea Domnul va lucra în tine, prin biserica în care ești. Doamne, ajută-ne, întărește-ne și ajută-ne să luăm decizia care trebuiește de fiecare dată. Amin? Amin.